Curtea de Apel Timișoara a lansat în premieră națională o aplicație care eficientizează modul de derulare a procedurilor judiciare. Reprezentanții instituției au implementat un software care permite accesul la o listă cu experți din cele trei județe aflate în circumscripția Curții de Apel Timișoara, Timiș, Arad și Caraș-Severin, și din orice specialitate existentă în evidențele birourilor locale de expertize. Astfel, experții desemnați de judecători în dosarele în care părțile nu se înțeleg cu privire la numele celui care va trebui să realizeze o expertiză extrajudiciară vor fi selectați cu ajutorul acestei aplicații electronice, înlăturându-se orice suspiciune cu privire la obiectivitatea selecției. Până acum, alegerea experților judiciari se făcea diferit de la o instanță la alta sau chiar de la un complet la altul. Software-ul implementat la Curtea de Apel Timișoara este funcțional din 21 mai.